Avem pontoane noi. Neața, băieți. Vă salut. Iată din nou pe Săcălaia. Dar de data asta n-am venit la pescuit. Azi e o zi mai specială. Astăzi o să-l populăm. Așa că rămâne să vedeți și voi exact cu ce, cât și unde. Vă salut. Hai să vedem puieții. Neața, neața! Păi, mu... Fiecare cu potii! No! Hai să le dăm drumul! Sa ce? Nu sa aici! Vă dăm în apă, acomodare! Sigur că da! Trebuie să ajungă și ei! Nu-i problemă, că punem un sac pe apă... Da, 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 ca să fac egalizarea! Sau acomodarea, cum... Oi, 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 oi! Uite, așa, mă, să ne aduc roba, să punem, să le punem roba. Dorit, da. Hai să mă uit. Uite-te, uite-te cu camera. Stai că oricum o să-l bag înăuntru, dar se vede, uite, se uite, văd. Uite, uite, la astea, acinim. Alea știuci? Stai așa da. Un pic. Da, astea știuci. Da, trebuie bere și la așa, astea bine. Știuci, și alăul nu e aceea, dar am văzut. Și alăul e un pic mai lătuț, un pic. Nu știu. No, no. Hai să lasă că prind eu dacă nu ca să nu. Nu să că ridic eu. Ridic eu fără probleme. Sigur. Am înțeles. Hai să punem aici. Pui eticheta în sus, așa se vadă că vine. Am înțeles, cu eticheta în sus, așa facem. Ca să fie. Să le rămân aici. Să acomodeze toate. Bun. 30 de mii de ale vinde, știu că cam atâta îs. Punem aici în apă frumos. Da. Mulțumesc frumos. Am înțeles, mi-a făcut deja instructajul domnul Băieș. Așa facem. Hopa, hopa, lăsați că iau eu, Și șalăii, după cum vedeți, aici sunt. Punem să se ia și în apă. Hai să începem să-i luăm. Stați că vin și eu după ei. Stau, oi, oi, cât e necesar, nu-i problema. Am înțeles. Și atunci încă un sac mai luăm noi. Ah, bun. Opa, așa. A, atât. Opa, mulțumesc frumos. Filmăm cum pleacă echipele. Fiecare are câte 2 saci de împărțit. În total 30.000 de ale vin de ștucă, 30.000 de ale vin de șalău. Mergem să îi realocăm în noua lor casă. O să vă arăt exact cum se întorc acolo, în noul lor cămin. Un salut! Da, vom începe să eliberăm de aici. Alevinii. Să vă filmez puțin să vedeți și în sac. Și rând pe rând o să tot eliberăm. Da. Să obișnuiască cu apa. Sigur că da, să fim sigur că a ajuns la temperatura bună. pH-ul, știi cum e? Da. Mai oxigenat un pic acolo. Haideți să filmez și cu cealaltă cameră, să-i vedeți mai de aproape.
mulțime de pești acolo. Hai să simbolim câțiva aici. După aceea mergem mai încolo. Așa. Da, da. Stau aici cu mine. La adăpostiți-vă în noua voastră casă. Mergem un pic puțin mai încolo. Mai dăm o tură aici. Luăm iarăși camera. Bun, mai eliberăm și aici o parte. Încercăm să creștem cât mai mult rata de supraviețuire a revinului, așa că le dăm drumul mai multe locuri. Tocmai pentru a fi sigur că vor supraviețui. Nu o să fie găsiți de bibani sau alte specii care se hrănesc cu ei. Uite ce drăguț este. Ne-am oprit într-un loc nou. Haideți să le dăm drumul la următor. Haide, haide. Uite, ia-i. Ducuțele. A, sunt încă mulți. Măcar încă într-un loc să ne-am oprit. Îi golesc astea jumate. Bun. Bun. Eu cizmele. Da. Și ultimul loc pentru sac, pentru primul sac al nostru. Aici va fi. Sunt foarte, foarte, foarte mult. Ia uite ce drăguț. Merg și se ascund acolo între ei, drăguț. Mergeți, dragilor. Trecem la sacul 2, care ne-a fost alocat nouă pentru eliberare. E procedat la fel. Eliberăm câțiva aici și mergem mai departe. Uite ce drăguț. Ajunge pentru locul ăsta. Mergi mai departe. Da, unde am făcut tăietura? Aici. Mai eliberăm o tură. Voi să iai cum te duc. Ce e drăguț, ești. Bun. Aici mai putem face o eliberare de pietre. Haideți și afară. Așa. Aici mai eliberăm în cotură. Nu prea sunt morți. Din fericire, ajung. Ciuculițele! Ai venit într-un loc. Ce de ale fiind drăguț. Hai să mă liberăm cu aici. Da. Ăștia ultimii. Tăiem sacul. Și-l spălăm. Tăiem sacul de... Da, ultimii. Viitoare știuți, da. Uite, ia-i. Mergeți, dragilor. Hai să vedem sacul puțin. Să fie sigur că nu au rămas. Fiecare individ e special și important. Erau vreo doi. Acum aceea s-au întors în apă.
Da, un centimetru. Oare, un centimetru, 0,2. Capul meu. Eu crezut că sunt ceva adunat lângă sac acolo. No. Uite. Ce să le vin. Da, băieți, am ajuns și pe lacul 3 să populăm cu alevin de șalău. Sunt acolo în sac, îi arăt un pic de sac. Acum, hai să eliberăm încet câțiva aici și după aceea mergem și mai încolo. Unde? Dăm și acolo, nu-i problemă, că dăm mai multe lucruri ca să ai o șanse. Uite, ce pitic. Uite, mai dăm drumul ceva aici. Da? Și acum mergem mai încolo. Mai dăm drumul la câțiva. O să iasă acum mai mult. Te scot. Uite așa. Uite, fac ceva aici. Uite-i. Așa. Mergem și în locul celălalt. O să scot din apă cât mai ușor. Dăm drumul aici mai în vegetație, că au șanse mai mari de supraviețuire. Acum va ieși mult, mult. Uite ce drăguț ești. Super. Și aici mai putem lăsa câțiva. E foarte safe locul. Căldut apa. Le place. Super, super. Să te mergi pe partea. Uite ce drăguț ești. Da. Super. Și aici mai putem lăsa câțiva. În următorul loc. Aici nu prea bine, că uite bubanul soare. Era acolo, era un ban de biban soare. Ai intrat dincolo, la scări. Dincolo. Mai adânc și apa acolo. Le dăm de mâncare la biban. Aici e locul. Asta e locul bun. Nu sunt nici bibani, no. Este și vegetație. Foarte mort, da, vezi? De ce faci acolo, prietene? Asta stă să se bronzeze. Stă cu burta la soare. Uram și aici. Uite că deja ies. Deja ies. Super fain. Nu, nu sunt morți, vezi? No. Nu este mort niciunul. Super tare. Nu mă așteptam să iasă chiar așa, tot. Îi libereze fac tot aici, că aici au spațiu mai ca lumea. De tot din ce am văzut pe partea aia, acum o să iasă mult. Aha, pitici. Super tare. Bun, cam asta-i. Da, băieți, ăștia a fost 5 mii de alevin de șalău. Nu-s mulți, dar din nou în început o să continuăm populările datorită AJPS Cluj și grupei Fishing for Pleasure Transilvania. Facem să putem pescui, să avem pești, să prindem mai mulți. Tot ce contează e să fie pește. Numai așa împreună putem să facem să fie bine. O să continuăm, bineînțeles, populările. O să mai vedeți, rămâneți pe fază, urmează și videouri cu capturi. Nu vă mai rețin, vă salut, dragilor, o zi bună! Nu uitați că acel release! Să le zic și nu uitați că acel release!